cele trei instituții mai mari ale lumii, familia, biserica și statul, familia este cea mai veche și cea mai sacră. În prima căsătorie desăvârșită, femeia pe care Dumnezeu a creat-o ca și ajutor potrivit pentru om, nu a fost luată din capul lui pentru a conduce peste el. Nu a fost luată nici din talpa piciorului pentru a fi călcată în picioare de el, ci a fost luată din coasta lui ca să fie egală cu el, de sub brațul lui, pentru a primi protecția lui și aproape de inima lui ca să fie proprietatea dragostei lui. Cosmin, tu ești gata să închei acest legământ al căsătoriei, să iei această hotărâre care îți creează responsabilități serioase și de durată. Fata pe care ai ales-o, pe Ramona, devine acum partenera ta, proprietara bunurilor tale, regina casei tale. Ea își va arăta dragostea față de tine prin faptul că va părăsi compania prietenilor, casa ei, și va veni alături de tine, Cosmin, să împărtășească cu tine bucuriile și durerile vieții. Ramona va rămâne pentru tine și alături de tine va trăi. Ramona, și tu de asemenea îți asumi responsabilități serioase. Cel care se căsătorește cu tine astăzi așteaptă să fii alături de el și așteaptă în mod special consolare în vremuri de necaz. Zâmbetul tău să ilumineze ziua, vocea ta să fie cea mai frumoasă muzică pentru el, iar munca ta cea mai mare bogăție a lui și buzele tale cel mai bun consilier pentru Cosmin, iar rugăciunile tale cel mai bun avocat în fața tribunalului ceresc. Așa că vreau să te întreb pe tine, Cosmin, acum, dacă o iei pe Ramona să fie soția ta. Stai un pic, nu te grăbi, că mai am. Să o respecti, să o iubești, să o îngrijești cu drag, să o onorezi, să o îngrijești cu drag atunci când va fi sănătoasă sau bolnavă, în vremuri de prosperitate și în necazuri. Te vei păstra numai pentru Ramona atât timp cât veți trăi amândoi? Da. Dumnezeu să te binecuvinteze. Acum, Ramona, că ai auzit răspunsul lui Cosmin, probabil ție îți va fi mai ușor, dar vreau să te întreb dacă accepți în mod solemn ca, virgulă, Cosmin să fie bărbatul tău, soțul tău prin căsătorie, să-l iubești, să-l respecti, să-l îngrijești cu drag, să trăiești cu el cu loialitate și tandrețe când va fi sănătos, dar și când va fi bolnav, în vremuri de prosperitate și necazuri, și părăsindu-i pe toți ceilalți, te vei păstra numai pentru Cosmin atât timp cât veți trăi amândoi? Da. Dumnezeu să te binecuvinteze.